Înțelegeți voi lucrul acesta ce vrea să facă Satana din noi? Că stăm lângă Dumnezeu, suntem puternici. Atâta timp cât stăm lângă Dumnezeu, suntem puternici. Atâta timp cât ascultăm de Dumnezeu, suntem puternici. Lăudați să fie numele Domnului. Știți ce face lucrul acesta? Știți ce face lucrul acesta? Auziți ce face lucrul acesta? Am câteva gânduri aici pe telefon. Unde stă puterea aceasta? Puterea aceasta nu stă în mușchi. Nu trebuie să te duci 10 ani la sală să devii un om puternic. Nu. Puterea aceasta nu stă în neamuri. Nu. Puterea aceasta nu stă nu știu unde. Nu. Ci puterea aceasta stă în Dumnezeu. Amin. Și cum putem căpăta această putere de la Dumnezeu? Cum putem noi să căpătăm această putere de la Dumnezeu? Doar prin ascultare. Dacă ascultăm de Cuvântul lui Dumnezeu, suntem oameni puternici. Amin. Lăudați să fie numele Domnului. Aleluia. Cum mai putem prinde putere? Dacă stăm în închinare lui Dumnezeu, putem deveni oameni puternici. Cum putem să mai căpătăm putere? Puterea stă în dragoste. Mărire Domnului. Lăudați să fie numele Domnului. Puterea mai stă în iubire. Iubire de aproapele nostru. Dragostea acopere totul. Ascultare să asculți de Dumnezeu și închinare să te închizi Lui. Lăudați să fie numele Domnului. Puterea stă în dăruire. Pentru că dacă te dăruiești în totul lui Dumnezeu, tu o să devii un om și o femeie puternică. Mărit să fie numele Domnului. Dacă l-ai pe Dumnezeu în inima ta, ai putere. Dacă l-am pe Dumnezeu în inima mea, am putere. Dacă îl avem pe Dumnezeu în inima noastră, avem putere. Lăudați să fie numele Domnului. Și de multe ori nu avem putere să ne rugăm. Vorbește, Doamne, aleluia. Și de multe ori nu avem putere să iertăm. Și de multe ori nu avem putere să postim. Și de multe ori nu avem putere să facem voia lui Dumnezeu. Din ce cauză? Din ce cauză? Din ce cauză? Cauza că nu stăm lângă Dumnezeu. Ne-am pus întrebarea aceasta. Despărțirea de Dumnezeu te duce în rătăcire. Neascultarea de Dumnezeu te duce la orbire. Neascultarea de Dumnezeu te duce la somn adânc. Și somnul adânc te duce direct la moarte. Și Doamne, ai milă de noi. Dacă l-ai pe Dumnezeu în inima ta, ai putere. Ai putere să ierți. Amin. Amin. Ai putere să iubești. Amin. Ai putere să rabi. Amin. Ai putere în lupte. Lăudați să fie numele Glorie Domnului, aleluia. Puternic unde? Când stai lângă Dumnezeu. Amin. Suntem oameni puternici când stăm lângă Dumnezeu. Lăudați să fie numele Domnului. Tragedia acestui om este că i-a spus secretul acestei femei. Tragedia acestui om este că femeia aceasta, când a auzit secretul, l-a adormit și l-a și legat. Nu i-a dat jos că l-a și legat. I-a și tăiat șuvițele de la păr. A chemat un om, i-a tăiat șuvițele de la păr și a devenit un om slab, un om normal. De ce? Că n-a mai ascultat de Dumnezeu. N-a mai stat lângă Dumnezeu. Și a deschis inima acestei femei. Pentru că acest secret era în el. Nu trebuia să spună la nimeni. Nu trebuia să spună nimănui acest secret. Și când această femeie a auzit secretul, și când diavolul aude secretul, și când diavolul vede că te închini mai mult lui Dumnezeu, atunci începe să te lovească, atunci începe să te amăjească, ba prin copii, ba prin soție, ba prin oameni. Asta face diavolul, nu stă. Atunci când vrei să slujești lui Dumnezeu mai mult, asta face diavolul. Vine și intervine și vrea să distrugă ce a clădit Dumnezeu. Dar, știți când poate să ne biruiască rășmașul? Când ne deschidem inima lui și primim ofertele lui. Asta. Atunci poate să facă cu noi ce vrea. Și atunci devii un om fără frâu. Atunci devii un om care nu mai ascultă de Dumnezeu. Imaginați-vă, cu toți am avut crai, știm ce este. Atunci când îți pune capețeaua pe cap diavolul, te duce unde vrea el. Adevărat? Amin. Vorbește, Doamne, aleluia. Te conduce unde vrea el. Și te conduce la neascultare, te conduce la păcate, la nelegiuire și știți voi mai mult. Nu este treaba noastră să spun aici de la învonul acesta. Știm noi mai bine unde ne duce păcatul. Și păcatul, în totalitate, drumul destinației iad. Ascultarea și drumul, adevărul duce către cer. Mărit să fie numele Domnului. Ce a mai făcut femeia aceasta? L-a adormit, i-a tăiat părul, l-a legat și când s-a întâmplat filistinii asupra lui, a crezut că mai face iarăși tot la fel. A crezut că mai face iarăși să fie un om puternic, să rupe lanțurile, să rupă legăturile.
N-a mai putut. Ce a făcut acești oameni filisteni? A vorbit. L-au luat și i-au scos ochii. Ce face diavolul? Te orbește. Trebuie să te orbească. Și Ai atunci milă nu mai de vezi noi, pe sora ta bine. Și atunci nu mai vezi biserica bine. Și atunci nu mai vezi pe fratele tău bine. Și tu nu mai vezi nici nimic bine. Și ți se pare totul da întoasele. Asta face diavolul. Vrea să te lege, îți scoate ochii, îți ia puterea ce a pus Dumnezeu în tine. Asta vrea să facă diavolul. Asta vrea să facă diavolul. Ceea ce a făcut cu omul acesta. Ceea ce a făcut cu omul acesta. Dar Dumnezeu să ne ajută. Să nu ne lăsăm înduplecați așa ușor. Și niciodată să nu ne lăsăm înduplecați de diavol. Pentru că neascultarea ne duce unde? Neascultarea te duce departe de Dumnezeu. Hai să citesc acest cuvânt. Să ne ridicăm în picioare. Fiindcă îl necăjea și îl chinuia în fiecare zi cu stăruințele ei, sufletul i s-a umplut de o neliniște de moarte. Și a deschis toată inima față de ea, i-a zis, a început să spună secretul, Riciul nu a trecut peste capul meu, pentru că sunt închinat Domnului, din pântecele mamei mele. Dacă aș fi ras, puterea m-ar părăsi, a slăbi și aș fi ca orice alt om. Dalila, văzând că își deschisese toată inima față de ea, a trimis să chemă să spună, suiți-vă de data aceasta, căci mi-a deschis toată inima lui. Și domnitorul filisteni s-a suit la ea și a adus argintul în mâini. Auzi ce face, versetul 19. Ea l-a adormit pe genunchii ei și chemând un om a ras cele 7 șuvițe de pe capul lui Samson, a început astfel să slăbească el și puterea pe care o avea. Atunci a zis, filistenii sunt asupra ta, Samson, și el s-a trezit și auzi ce se întâmplă. S-a trezit din somn și a zis, voi face ca și mai înainte și mă voi scutura. Nu știa că Domnul se depărtase de el. O, Doamne, ai milă de la Amin, aleluia. Nu știa. El și-a deschis inima Dalilei, i-a spus secretul, i-a spus totul. Dalila l-a închis, l-a înfășurat, i-a tăiat șuvițele și l-a lăsat fără putere. Dar el nu știa că Dumnezeu îl părăsise. Filistenii l-au apucat, i-a scos ochii, l-a coborât la Gaza, l-au legat cu niște lanțuri de aramă. El învârtea la râșniță în temniță și Dumnezeu să aibă milă de noi. Amin. Să nu ajungem în halul acesta lui Samson, ci noi să rămânem lângă Dumnezeu, să rămânem oameni puternici, să rămânem oameni cu autoritate de la El, pentru că ce a pus Dumnezeu în noi este mai tare de ce este în lume. Lăudați să fie numele Domnului. Și trebuie să facem această rugăciune și să spunem, Doamne, poate până acum am fost un om slab și am căzut de acord, Doamne, cu ofertele diavolului. Nu știu cu ce m-a înduplecat diavolul și am fost slab, dar în dimineața aceasta m-am auzit un lucru. Dacă voi rămâne lângă tine, dacă voi sta lângă tine, voi fi un om puternic în numele tău. Ești Mare puternic Domnule. în numele lui Isus. Aleluia. Măriți să fie numele Domnului. Ne rugăm Domnul.